și bine ați revenit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi am să vă învăț cum să faceți un nou lucru pentru păpuși care o să fie util. O să facem o înghețată. Pentru acesta o să avem nevoie de un recipient în care să punem conținutul care o să-l avem, pentru păpuși. Vedeți că eu lucrez cu ambele mâini, deci nu vă falsific sau nu vă păcălesc. De o lingură de plastic, v-aș sugera de plastic, dar mai mică. Mie nu s-ar putea să nu-mi încapă și atunci nu știu ce o să fac cu mâna. De un capac de la un dop, ce culoare doriți, eu am găsit un roz și mi s-a potrivit, adică a zis puțină vată, racet și acuarele, care eu o să aleg culoarea maro, pentru că ne trebuie maro, nu-i așa? Și de cireașe de pe tort, care vor fi pomponele din acestea. Eu am ales un roșu care se semene cu cireașa de pe tort, frații mei. Și o să mai aveți nevoie de sclipici și alte prostioare, n-aveți decât să le folosiți, eu n-am să le folosesc de această dată. Bun. Prima oară luăm păhărelul. Pentru că o să avem o înghețată destul de mică, punem puțin aracet. Foarte puțin. Puțin. Cam atât. Și acum, ca să ne mai grăbim, luăm culoarea maro, cât mai avem acolo. Vedeți, mie nu-mi încape. Și acum eu ce mă fac? Nu știu. Stau și aștept să vină ziua de mâine, care evident că nu o să mai vină. Bun, ce fac acum eu? Am găsit rezolvarea, luăm cu vârful unei pensule și băgăm aici. Și o să amestecăm ca să facem un maro. Acet cu culoarea maro pentru minunata noastră înghețată, că da, ce naiba. Încercăm să facem aici compoziția toată. Dacă mi se pare complet și pregătit, cum mi se pare mie, ne ocupăm. Bun, pentru următorul pas o să strângem ce am folosit. Mi-am șters pensula și pentru următorul pas o să avem nevoie de căpăcel și de asta. Împărțim în 3 gogoloașe, mă scuzați că mă bâlbâi. Nu-s emoțiile, că eu o filmez aproape zi de zi. Care cum o fi, mare, mic, și le rotim, le facem gogoloașe de adevărat. Da. Ceva de genul, una. Țac, 2. Mă scuzați? Mi-a alunecă din mână. Așa, și țac, 3. Acum le vom ridica mai sus, așa. Stea mai sus puțin. Bun, acum avem înghețata. Acum luăm cu lingurița, că și ea e folositoare, amestecul ăla care l-am făcut. Și încercăm să-l turnăm peste. Dacă reușim, că mie nu prea mi iese, asta e problema mea. Spuneți mai mult că aici nu prea iese și asta e problema mea. Dacă tot ieși, o ieși, na. Cum am mai zis și eu zic de 1000 de ori pe canalele celelalte, am zis că nimeni nu e perfect. Și în niciun caz eu, pentru că
Cât mai dai eu de perfectă, nu o să fiu niciodată perfectă. Da, ce nașpa. Arată ciudat. Arată super ciudat. Amestecul ăsta parcă îți vine de înghețată. Și eu n-am de unde să iau înghețată. Pentru că-s răcită. Știi că n-am voie. Când ești răcit și că n-ai voie să papi înghețat. Să mănânci înghețată. Băi, nu-i corect deloc. Deci nu-i corect. Nu-i corect nici unde și nici când. Hai să punem. Ultima, eu nu mai pun după aia să mă mai bas, nu fac rețeta asta, nu mai fac în viața mea rețeta asta. Ce alte treabă n-am de făcut? Sau doar de gătit pentru păpuși, cum am cam plictisit. Eu am făcut o pauză de la lucrurile de păpuși și acum mă apuc din nou pe canalul ăsta. Bun, m-am plictisit, gata, nu mai pun niciun amestec. Dă-l încolo de amestec, am pus și eu aici un pic, na. Pun cireașa de pe tort și am terminat. Poftiți, înghețata dumneavoastră. Na, data viitoare poate o să vă învăț când să faceți ceap-ceap. Acest penar super drăguț pentru păpuși. Este penar, pentru că se deschide. Deci așa este închis, nu cade nimic, da? Și acum, țap. Are un mecanism, iar înăuntru se află niște chestii. Avem un pix pentru păpuși. Un creion de matematică pentru păpuși și o radieră chiar e adevărată. Vreți să vedeți? Bun. Facem și noi acolo o măzgălitură, să spunem. O să fac pe această hârtie. Deci, am scris cu creionul, da? Acum, cu radiera. Tadam, ce este aici? Nu mai se vede nimic. Pentru că radiera asta a șters. Chiar e adevărată radiera. Și haideți ca în ultimele noastre minute împreună să vă arăt cum să faceți și o felie de tort. Veți avea nevoie de un burete. Bun, deci tăiem buretele. Cum o fi, nu contează. Deci chiar nu contează, dar mă enervează buretele astea, deci nu mai pot. Deci nu să-l pocnesc. O să iasă felie mare, deci eu n-am mai încercat, am impresia din asta. Acum tăiem ceva de genul ăsta, ca să avem două feliuțe, așa, pe care la un moment dat la fel le vom uni. Sau nu știu ce o să facem, dar fac acum într-un fel, mă grăbesc. Deci nu mai știu ce să mai explic și cum să mai explic. Dar în fine, ce să facem. Punem ciocolată cât putem, că de nu o să rămână prăjitura nefăcută și nu știu dacă e atât de delicioasă cum pare. Dar m-a trăsnit acum o poftă de prăjitură, de aia vreau să vă arăt cum să faceți o prăjitură pentru păpuși. M-a trăsnit acum o poftă, deci eu fac chestiile astea de păpuși de mâncare după pofte. Data trecută am făcut un tort de nuntă, dar nu vi-l arăt. Am făcut un tort de nuntă și un tort de ciocolată. Și băi, m-a trăsnit o poftă de tort de ciocolată și încă nici nu mi-am împlinit pofta. Nu știu ce. Și cu poftile astea sunt demențiale, nu știu ce. Bun, am făcut aici mai rahat, dar în fine. Punem acum o biluță. Stați să caut biluța, că nu știu unde am pus-o, că am pus-o la loc. Ca de obicei, trebuie eu să fiu atât de ordonată, să le pun la loc după ce le folosesc. Pe bune. Oh, doamne, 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 mă scuzați. Și o să punem o biluță albă, uite, na. Data asta bilă albă, uite așa. Bilă albă, uite, na, că nu am eu chef să pun roșie, ca cireașa de pe tort. Și acum următoarea.
felie drăguță, care să punem la fel. O să punem de data asta un pufulete galben. Băi, dar ce bun arată, băi, parcă zici că e chiar ciocolată și nu din ala de afară de la câini. Nu glumesc. Eu iau rețetele astea culinare, zic eu, de la My Froggy Stuff. Nu știu de ce. Am o dată. Bun, am pictat și eu cum am putut și punem o biluță galbenă. Hai să o ungem și pe ea cu ciocolată. Puțin aici ca să putem să o băgăm așa. Gata. Și puteți face așa o grămadă de din astea. Nu sunt eu prea pricepută sau prea perfectă cum se dau unii. Sau chiar și eu m-am dat la rândul meu mare și perfectă. Nu sunt, uitați că nu. Deci ăsta a fost videoul de astăzi. Bye!